Deci, pe cum vedeți, eram în GTA 5, nu mai merge, nu știu de ce. Și de asta am vrut să pun de pe GTA 5, dar nu mai funcționează. Știți? Bine, mai sunt niște cuvinte prostuțe pe lângă și astăzi o să ne instalăm. Ce joc să ne instalăm? Cred că o să ne instalăm L-a chemat într-o sărbătoare să-i dea drujba. Boost Simulating. Boost Simulating, așa? Dar crezi că mă dau înapoi? Cu aitura asta, dacă merge înapoi. Urban City, să vedem cum este. Să zicem că este destul de frumos, dar nu. Doar în comentarii dacă doriți. 2015 New York. Bus Simulator. Ia să vedem. Bus Simulating. Vorbesc. Mega Jinkies, what the mother. Super mega. Da. Și acum se dă olandează. Are 41 de mega, așa că până atunci o să... Te bagi în pat, că eu mă duc să mă spăl și vin. O să... Hai să uităm la Master Chef. O să... Ce să facem? Vedem dacă merge magazin play-ul, dacă nu... Înțeleg. O să vă arăt cum se face un cont de YouTube pentru a posta. Trebuie să aveți aplicația Google Plus și este foarte bine. Așa? Stați puțin. Așa, deci aveți. Accesați, dați dacă aveți un cont care nu funcționează. Intrați în... Cum se cheamă? Nu, faceți cont pe Google Plus, da. Cont pe Google Plus și foarte ușor, gata. Cont pe Google Plus. Vă puneți poză sau nu? Ce doriți? Poză sau nu? Eu mi-am pus, bineînțeles. Și na. Ce a fost? Justin, nu. Aici avem profilul. Simplu. Aici am postările mele, cum vedeți sunt puține. Și na. Acesta a fost cum să faci un cont. La revedere!